Astăzi am craftat noul Brainroot Token limitat. Vă la video, nu uitați de like și subscribe. Nulișorii mei, astăzi o să craftăm noul Brainroot Token și am făcut rost de acești 3 Brainroots de la voi și vă mulțumesc. Rocco Disco mi-a venit pe bandă că nu am găsit în fine și o să bag și eventul cu 2026 ca să ia efecte. Și apropo, un an nou fericit tuturor, primul video din 2026 am băgat aici și să mai băgăm pe contul secundar să-l plimbăm. Publish Sahur și avem și eventul cu Reindeer, nu știu cum se numește. În fine, băgăm și Reindeer tralala. Stai să bunitul spinitul dă mai mult ca totul. Reindeer, Dă tralala. 400 de milioane. Foarte mult. Și l-am luat pe cont celălalt să va mai rapid să ia efect. Și abia aștept să craftez pe primul meu craft. Când craftez un Brainroot, spamez. Hai, bă, cât trebuie. Și novei. Gata, hai să-l spamăm. Craftăm. Gata, spam și... Nouă. Wow, cât dă. Dau 6 de milioane, e ok, dar dacă ia efect, ia mai mult. Și să vedem efectele. Îl luăm și am luat și nu știu cum se numește în fin. Să-l băgăm acolo. L-am luat după celălalt cum să-l plimbăm să ia efect. Măcar unul să ia. A luat efect. Mamă, 156 de milioane, no way. Îl iau. No way așa ceva. Cel mai rar Brainroot din baza mea este de acum. No way așa ceva. Bro. S-a meritat? 100%. Uitați-l. Nu uitați să rupeți butonașul de like și voi. Și hai să revin cu contul seasonal cam 3. Să-l pun acolo. Și așa e. Revin. Ăsta e Brainroot-ul. Și să-l pun pe celălalt cont. Nu ăla. Pe altul, că mai am unul cu Brainroot rar. Și OP. Și stai în vere. Haide, că acum intru. Stau aici, că când să intru direct în bază. Let's go. What? Nu ăsta, nu. Bro. Nu ăsta. E bro. Și-am uitat. În fin. Și hai să vă arăt Brainroot-ul de pe celălalt cont. Stați să mă conectez la cont. Că am venit cu ăsta și am uitat că nu sunt conectat. Emocional, maluco por contação, belo vou viver a minha vida nação, e na fonte dos truncas, te dá, te
Cum ați văzut, am pus pauză la video și haideți să vin cu contul. What? Uitați și voi. Baza mea. Asta e. Baza mea. 1x1, x1, x1, 6-7, secretera, naviltera, la grande, los 25, tum saur, los burritos și aici să mergem sus. Stați să îmi dau așa. Aici, așa, ca de obicei, los 25, ESOC, money, render los móviles, por hotspot, los roli combinaciones, toți ăștia i-am de la trade-uri cu voi și los nomi hospotizos, los combinaciones și hai să aducem și celălalt.